Salutare, dragi prieteni! În această săptămână ne bucurăm în continuare de tranzitele favorabile ale planetelor Venus și Marte. Totodată Mercur, planeta responsabilă de comunicare și de drumurile scurte, va avea o influență echilibrată între bine și rău, dar va schimba sectoarele de viață gestionate. Cum interacționează pozitiv sau negativ fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Cu ajutorul unui membru al familiei vei înregistra un succes într-un anumit sector de viață. Dar cu beneficiile obținute trebuie să ajuți pe cineva aflat în dificultate, faptă bună care va conta semnificativ pentru tine în viitor. În altă ordine de idei, o problemă de sănătate apărută neașteptat va constitui un obstacol în fața unui obiectiv de viață important pentru tine. Taur, respectul de care te bucuri și acumulările materiale realizate prin muncă, prin efortul tău personal, vor duce la întărirea relației de cuplu, pentru că într-o relație mai sunt necesare și multe alte lucruri. Dincolo de asta, dacă distracțiile te vor preocupa mai mult decât trebuie și vei rămâne cu datorii neachitate, acasă nu vei avea deloc relații bune cu familia. Gemeni, cu intuiție și inspirație, vei obține un succes notabil într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău, iar această victorie îți va aduce la final realizări materiale. Pe de altă parte, o veste despre o sumă de bani care ți era promisă și care nu va mai ajunge la tine te poate influența să faci greșeli în activitatea ta profesională. Rac, vei primi o veste bună referitoare la un sprijin pe care îl vei obține de la persoane cărora le vei câștiga încrederea. Mai afli ceva despre o posibilitate de a rezolva o problemă de sănătate. Totuși, dacă vei face unele greșeli la muncă sau în lucruri cu actele, cardurile sau conturile bancare, totul din neatenție, bugetul tău va fi afectat. Leu, susținerea de care te bucuri din partea partenerului de viață și aproape a întregii familii reprezintă motorul unui succes pe care îl vei obține într-un capitol de viață important. Totuși, dacă vei aluneca pe panta excesului în privința sărbătorilor, distracțiilor și plăcerilor, vei rămâne cu datorii bănești greu de achitat în viitorul apropiat. Fecioară, câștiguri obținute de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta îți oferă condiții să faci deplasări scurte în care te poți distra. Poți practica sportul, turismul sau te poți ocupa de tot ce îți face plăcere. Cu toate acestea vei avea o mare supărare, asta dacă vei face anumite cheltuieli inutile și cam negândite, iar această supărare îți va afecta sănătatea. Balanță. Vei beneficia de câștiguri din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Dar totul este de fapt o răsplată indirectă pentru un ajutor material acordat în trecut. Dialogurile pe care le vei avea la locul de muncă vor facilita obținerea acestor câștiguri. În schimb, un eșec pe care îl provoci acasă, în cămin și neînțelegerile care apar în familie pot declanșa consecințe nefaste ale karmei tale negative, prin conjuncturi total nepotrivite în alte capitole de viață. Scorpion, vei avea o perioadă benefică din punct de vedere profesional. Te vei bucura de promovarea unui examen, de sporirea veniturilor obținute și de alte conjuncturi favorabile. În altă ordine de idei, vei primi o veste nu prea bună în legătură cu un membru mai în vârstă al familiei sau vei afla ceva negativ legat de partenerul de viață. Săgetător, vei fi foarte simpatizat de toată lumea și te vei bucura de aprecieri, în primul rând pentru temperamentul tău plin de energie și pentru spiritul și inspirația care ți-au adus realizări în ultima perioadă. Dacă în schimb nu vei avea o bună înțelegere cu partenerul, vei avea pornirea de a te răzbuna pe acesta, dar mai târziu în viață vei plăti pentru această faptă rea. Capricorn, te vei bucura de o bună stare de sănătate și poți rezolva anumite probleme la medic. Asta cu un ajutor financiar primit de la un membru al familiei sau de la un coleg de muncă. Totuși, cei din jurul tău nu vor avea o părere prea bună despre tine dacă vei avea neînțelegeri în relația de cuplu sau vei lipsi nu prea bine motivat de la muncă. Vărsător, succesul pe care îl vei obține în plan profesional și buna înțelegere pe care o vei avea în relația de cuplu te vor ajuta să rezolvi problemele unui membru al familiei sau cele ale spațiului în care locuiești. Dincolo de asta, capitolul distracțiilor și plăcerilor va fi afectat în această perioadă. Nu vei reuși să participi la astfel de evenimente sau nu te vei simți deloc bine acolo. Pești, dacă vei reuși să te apropii mai mult de partener și dacă vei reuși să câștigi simpatia și aprecierea celor din jurul tău, vei activa karma ta pozitivă și vei trece prin conjuncturi de viață favorabile. Cu toate acestea,
Vei avea neînțelegeri cu partenerul de viață din cauza unei sume de bani, al unui împrumut acordat sau primit de la o rudă sau de la un coleg de muncă. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Prin alegerea între bine sau rău,